Salutare, frate, eu sunt la Dapter, nu este mare și numai da, și vom juca Minecraft. Ok. În primul rând, vezi ce What văd the eu? fuck? Vezi ce văd eu? Un Un pitic! Hai după sat, hai în sat. Să vedem ce e acolo, cred că are. Dar împărțim itemele ce e acolo la fierărie, da? Eu ajung prin. Da, cu un timp. Aha. Împărțim itemele. O armură de iron, doar o armură de iron. Atât? Da. Păstrează tu. Stai că am ceva să-ți dau. Serios? Aha. Nu de-aia. Nu fac. Ia, mă, că am ceva și cu el. Și eu ce să fac cu ea? N-am nevoie, că mi-am pus inventarul. Hai să luăm morcovei. Eu mă duc la altă grădină. Găsesc un spawn. Da. Nu mai pot să ies de aici, vino încoace. Dar de ce să vin dacă eu Vino puțin interior. iau morcovi? Am treabă. Bine, bă. Iau morcovi. Bine, ho. Stai că sparg toată ferma. Ești un duc la cap. Sparg toată ferma. Un Sparg gros de toată ferma. ferme am găsit. Ia ce aici. O morcov. Mă pui. Sunteți niște oameni. Bă. Mai iau tot ce e aici. Și eu. Oh, Doamne. Ce te uiți, bă, așa la mine? Vrei și tu morcovi? Eu mă să iau lemne, tu stai aici. Dacă ai putea și tu mai ușor. Nu știu dacă facem facecam, pentru că facecam nu știu dacă cauzează lag. Dar o să încercăm, dacă mai facem episoade. Nu așa? Ia-ți puțin, intru iar, imediat, gata. Așa. Mai sunt pe server, ia uite. Da, ești. Că mi se Uite. pare... A, da. Da, ești. Hai că fac un crafting table. Ce faci, mă, dacă e crafting table la ăla în casă acolo? Și alea sunt ale lui. Bă, mi-am făcut 2 pâini. Nu pot să fac doar unul. Stai că mă duc să iau piatra de la vecinul, dracu. Așa, o să furnești. Ce dracu are tableta mea? Ce mă întreb pe mine? Hai că eu am furat niște slaburi de la ăștia. Și am și niște piatră. Așa. Noi suntem țigani de aia care fură. Ești tu țigan, nu e. Ce, că fur pe aici? De ce faci casă de lemn de la? Nu-mi place lemnul. Bine, dar fiecare cu casa lui. Bine. Ca să știi. Mario am auzit lava. A, stai că e lava aici. Fucking lava. Așa, bun. Și fiecare cu lucrurile lui. Hai, bă, că avem voie să ne împrumutăm ceva. Bine, cu ceva, da. Dar tu ți-ai făcut deja o cocioabă. Nu-i problema. Nu fac o casă mare. Știi că atunci când tu ai stat să iei lemn și eu am fost la mineriți, am găsit 2 stecuri de iron. N-ai găsit două, doar unul. Bine, doar unul și alea 32 cărți le-am dat eu. Bă, și eu aveam mai. Bine, dar eu am avut mai mulți. Și? Deci iertăm pe faze care au trecut. Hai că ne-am luat piatră și aici pe bucăți. Când nu o să avem lucruri, venim și furăm. Eu până atunci o să Hai să vezi cea mai frumoasă casă din lume 2. Cea mai frumoasă casă din lume? Unde o fi? Asta e că știu eu. Păi nu la numele meu. Au fac. Uite-te acolo. Hai încoace, vezi cea mai frumoasă casă din lume. Serios? Cu cioaba aia e casă? Păi nu. Așa, dacă vrei să vă arăt skin-ul meu, ia uite-te. Herobrine. Dă-te! Dă-te de pe lumea mea, Herobrine! Ce bă copilașe? Intră mă în casa mea să vezi. Lasă-mă că eu stau până atunci la vecinul până îmi fac eu casa. Eu mă. Aici îmi fac toate chestiile.
Am zis, asta că eram cu shift așa. Crafting table-ul l-am uitat în partea aia. Oh, uite carpete, stai așa. Tu ai luat ca de obicei. Ce dai? Al dracu ce sunt. Știu că ești, dar nici așa. Și are copilașii ăia. Adu-mă niște mâncare. Am morcov, tu nu ai? Ba, n-am niște. De ce nu ai de alea dacă eu nu am nevoie? Păi ai nevoie. Ba nu. Ai niște piatră, mă. Deci, ce să fac cu eu o lopată, bă? Poate Bă, mă, spune și tu la copiii aia că filmăm. Spune-ne mai să că este ce filmare, da? N-am chef. Nici eu. Dă și mie niște piatră, mă. Da, e așa. 7 bucăți am. Dă 3. 2. Bă, dă-mi-le. Da, de potate. Mă o să mai iau ca să fac un crafting Dă-mi la table. ruj, mă. Un crafting table, N-am nu? lemn. Au, bă. Nu mai, da, bă! Îi deschide ușa. Muream! Mănânc. Mănânc carrot. Cartofi. Mi s-a părut ca un Am găsit un spider. Ia uite-l, îmi fac pânză. Îmi fac pânză, îmi fac... Ce dracu s-aude? Lasă-mă! Ha. Era unde era? Era în Lucas. Ce naiba se aude așa? Ce unde spune? Cred că e mama aia pe acolo. Ei, mă rog. Vreau să te mă iau de asta. Cei cu toporul. Stai că am zis să mă duc să iau piatră. Stai că fur piatră de aia asta. Vom face episod, deci cât am filmat? 7 minute. Mai filmăm până la 10 și încheiem și noi. Hai, bă, doar 3-10 minute până 5 Este primul episod, la ce te aștepți? 15 minute, frate. 15 minute. Bine, hai să facem 15 minute. Uite ce are vecinul aici. Bă, vecinule, vezi că fur puțin. De ce furi, mă? Mă lași, bă. Bă, și furat eu, dar nu are nimic. N-ai nimic. Bine, nu are. Mobi, du-te pe ei. Dar de ce? Pentru că eu sunt ăla cu piatră. Deci... Ne dracu să